Bine v-am regăsit! Am parcurs deja o treime din drumul formării noastre. Până aici am așezat fundamentele. Mai întâi am pus un diagnostic asupra școlii de astăzi. Am înțeles cum pedagogia instrumentală, care valorizează viteza, controlul și competiția, ajunge să producă alienare în rândul elevilor, adică acele manifestări de apatie, lipsă de conexiune sau chiar ostilitate pe care le observați în bănci. Apoi, în sesiunea trecută, am explorat alternativa luminoasă, rezonanța. Am descoperit, ghidați de Hartmut Rosa, că rezonanța poate funcționa ca un fel de antidot la alienare. Rezonanța nu e o simplă stare de bine sau un moment de relaxare, ea este o formă specifică de relație. O relație vie, vibrantă, dialogică și transformatoare între o persoană și lume. Dar acum, după ce am înțeles ce este rezonanța, se pune o întrebare. Cum putem cultiva rezonanța în clasă, în rândul elevilor? Aceasta este întrebarea cheie. Ca profesor diriginte, ce pot să fac eu, în mod concret, pentru ca Ionuț sau Rodica să iasă din carapacea apatiei sau ostilității? Chiar pot să-i ajut să dezvolte relații vii și vibrante cu colegii lor, cu materiile pe care le studiază la școală și mai larg cu lumea însăși? Aici apare însă un mic paradox. Pentru că, așa cum ne avertizează Hartmut Rosa, rezonanța are o proprietate radicală. Prin însăși natura ei, ea este incontrolabilă. În germană, Rosa folosește un termen foarte frumos, Unverfügbarkeit. Tradus aproximativ înseamnă incontrolabilitate. Ce vrea să ne spună Rosa prin acest concept de incontrolabilitate? Că rezonanța nu este ceva ce poți controla 100%. Nu este ca un automat de cafea. Ai apăsat butonul, a ieșit produsul. Când intră în clasă, profesora de română nu poate spune: acum, de la 10:15, toată clasa va intra în rezonanță cu poezia lui Eminescu. Rosa ne oferă o comparație foarte sugestivă. El spune că rezonanța seamănă cu somnul. Cu cât te străduiești mai tare să adormi, cu atât somnul se îndepărtează. Când te încordezi și poruncești să vină, el fuge de tine. Somnul este deci incontrolabil, nu-l poți porni la comandă. Așa este și rezonanța. Ea comportă întotdeauna, inevitabil, o doză de incontrolabilitate. Într-un fel, rezonanța, ca și somnul, se ivește, adică vine de la sine. Aici însă apare un paradox. Ca să-l înțelegem, să ne întoarcem la colega voastră, Diriga. După ce a ascultat teoria lui Rosa cu privire la caracterul incontrolabil al rezonanței, Diriga este puțin descumpănită, fiindcă a venit weekendul și ea trebuie să se pregătească pentru ziua de luni, când va avea ora de dirigenție. Și, pe bună dreptate, Diriga se întreabă: bun, și eu acum ce fac? Dacă rezonanța e ca somnul și nu o pot controla, înseamnă că luni dimineață voi sta la catedră să aștept o minune? Pe ce să mă bazez? Pe noroc? Sau pe carisma mea personală? Nici pe una, nici pe alta. E de înțeles că Diriga este sceptică pentru că ea a fost formată în spiritul pedagogiei instrumentale, unde succesul înseamnă control. Dar uite, gândește-te la somn. Deși nu îl poți comanda, poți să-ți pregătești totuși camera. Poți să aerisești, să stingi lumina, să alegi o pernă confortabilă. Nu îți garantează aceste lucruri somnul, dar în felul acesta creezi condițiile de posibilitate pentru ca el să apară. Exact așa, Ana Maria, funcționează și rezonanța în clasă. Nu o putem comanda, nu o putem programa, dar ea poate apărea atunci când îi pregătim terenul. Iar această pregătire a terenului este ceea ce noi numim design relațional. Designul relațional nu este o metodă pentru a produce rezonanță, este o metodă pentru a cultiva solul în care rezonanța poate apărea, răsări. Dar asta implică o schimbare importantă a modului în care privim rolul profesorului. Pedagogia instrumentală tinde să vadă în profesor un fel de mecanic.
Mecanicul repară, strânge șuruburi și se asigură că mașinăria sa funcționează complet previzibil, exact așa cum scrie în manual. Profesorul, într-un rol asemănător cu cel al mecanicului, va urmări să fabrice rezultate complet controlate. Dar diriga noastră, care a înțeles conceptele lui Hartmut Rosa, se compară mai degrabă cu un grădinar. Orice grădinar știe că nu el face planta să crească. Nu poate trage de tulpină în sus pentru ca planta să se lungească. Creșterea plantei este într-un fel indisponibilă pentru grădinar. Adică creșterea plantei este treaba plantei însăși. Și atunci ce poate face grădinarul? Păi grădinarul poate săpa pământul, îl poate uda, poate asigura lumina necesară, poate plivi buruienile. Exact, Bogdan! Avem deci aici soluția la ceea ce înainte părea un paradox. Nu putem proiecta rezonanța însăși, dar putem proiecta condițiile de posibilitate pentru ca rezonanța să apară. Metafora grădinarului ne arată că, pentru un profesor, nu este deloc paradoxal să facă designul condițiilor pentru apariția rezonanței în clasa sa. Adică poate pregăti solul și o atmosferă propice în care rezonanța are șanse mai mari să se întâmple, să răsară. Așadar, în continuarea formării noastre, nu vă vom oferi o rețetă magică pentru a fabrica rezonanță, ca mecanicul. În schimb, vă vom propune o metodă pentru a pregăti terenul în vederea apariției și creșterii rezonanței, exact așa cum face grădinarul atunci când își cultivă plantele. Această metodă pe care am dezvoltat-o noi am numit-o design relațional. Poate unii dintre voi vă gândiți acum, dar eu sunt deja ca un grădinar. Eu am intuiție, am experiență și reușesc să cultiv solul clasei mele pentru rezonanță în mod spontan. Deci eu simt când elevii mei au nevoie de o glumă, de o pauză sau de o discuție serioasă. De ce mi-ar trebui mie acum o metodologie ca acest design relațional? Într-un fel, aveți dreptate să vă puneți această întrebare. Diriga noastră, de exemplu, are o intuiție pedagogică excelentă, dar intuiția este o resursă fluctuantă. Când suntem odihniți și avem o zi bună, inspirația vine, iar uneori pare că magia se întâmplă de la sine. Dar ce ne facem în zilele de luni, în februarie, când plouă, suntem obosiți, avem un tean de lucrări de corectat și presiunea programei ne suflă în ceafă? Atunci, fiind sub stres, intuiția noastră tinde să dispară și uneori riscăm să alunecăm înapoi în vechile reflexe, adică ridicăm tonul, cerem autoritar liniște, nu mai suntem grădinari empatici, ci devenim iarăși mecanici în relația noastră cu clasa. Exact! Mai ales pentru acele zile avem nevoie de design, adică de un cadru bine structurat, capabil să susțină intenția noastră de rezonanță chiar și atunci când energia noastră personală scade. Metoda noastră, designul relațional, nu vă cere să planificați mecanic fiecare secundă a orei. Ea vă oferă mai degrabă o logică pentru a cultiva în mod sistematic terenul relațional al clasei. Pentru ca, în timp, cu răbdare și continuitate, să răsară și să crească acolo o adevărată oază de rezonanță. Designul relațional se bazează pe un proces simplu, structurat în 4 etape. Acest proces vă va ajuta să descoperiți, să amplificați și să stabilizați relațiile de rezonanță din clasă. Cele 4 etape ale sale sunt discovery, adică descoperirea, dream, visul, design, concepția, destiny, destinul. Acest proces, cu cele 4 faze ale sale, este inspirat dintr-o metodă numită Appreciative Inquiry, în română, investigația apreciativă. Metoda a fost dezvoltată în anii 1980 de cercetătorul american David Cooper Ryder
pentru a ajuta corporațiile sau instituțiile să-și descopere resursele pozitive și să le amplifice potențialul. Noi vom folosi această metodă într-un scop foarte diferit. Nu pentru a crește performanța corporațiilor sau a instituțiilor, ci pentru cultivarea rezonanței în școlile noastre. Ca să vă spunem lucrurile deschis, noi am operat aici o adevărată deturnare metodologică. Am preluat această metodă, creată inițial pentru corporații și instituții, și am schimbat destinația. Gândiți-vă la această metodă, investigația apreciativă, ca la un excavator foarte puternic. Un excavator proiectat inițial pentru a construi parcări și ridica moluri. Noi nu l-am distrus și nu l-am aruncat, l-am deturnat. Am păstrat deci forța excavatorului, dar l-am pus la lucru pe un alt teren, pe terenul educației, pentru cultivarea rezonanței. Deci noi am deturnat această metodă corporatistă pentru a descoperi, amplifica și multiplica cu ajutorul ei acele situații și acele momente prețioase în care o clasă de elevi devine vibrantă și vie, adică situațiile și momentele de rezonanță. Iar cheia acestei metode este ceea ce noi numim spiritul apreciativ. Spiritul apreciativ pornește de la o premisă simplă, dar profundă, care sună așa: în orice colectiv uman, aproape întotdeauna există ceva care funcționează bine. Există un nucleu de relații vii, de experiențe reușite, care îi dau energie și sens acelui colectiv. În școala de astăzi suntem obișnuiți să începem cu întrebarea: ce nu merge în această clasă? Ce lipsește sau ce-i stricat aici? Ei bine, spiritul apreciativ schimbă complet perspectiva. El ne invită să întrebăm mai întâi unde există deja viață aici, unde există deja vibrație. Pentru că tocmai experiențele de rezonanță deja trăite conțin semințele unei clase viitoare vii și vibrante. Cu alte cuvinte, nu pornim de la probleme, lipsuri, deficit, ci de la potențial. În orice clasă există deja mici insule de viață. Momente de interes autentic, momente de colaborare, momente în care elevii sunt cu adevărat prezenți. Poate că sunt rare, poate că apar doar pentru câteva minute, dar ele există. Iar spiritul apreciativ ne invită să le privim nu ca pe niște întâmplări accidentale, ci ca pe niște indicii prețioase. Indicii despre ceea ce ar putea face pe elevi să dezvolte relații rezonante, pline de viață și de sens. Acum că ați înțeles spiritul apreciativ, primul pas al metodei noastre va fi unul simplu pentru voi. Este vorba despre descoperirea acelor experiențe de rezonanță care nu se percep imediat, dar ele există deja în clasa voastră. Acele momente sau clipe, scurte sclipiri în care elevii voștri manifestă sau au manifestat o oarecare receptivitate, emoție, conectare. Această primă etapă a designului relațional se numește discovery, în română descoperirea. În videoul următor, numărul 5 al formării noastre, consacrat acestei etape de descoperire, veți învăța concret cum să reperați și să recunoașteți aceste sclipiri ale rezonanței. Al doilea pas al metodei noastre se numește Dream, visul. După ce ați descoperit momente de rezonanță deja existente în clasă, vă invităm să visați. Să vă imaginați cum ar arăta clasa voastră dacă acele momente ar deveni mai intense și mai frecvente. Imaginați-vă că la ora voastră elevii intră cu o curiozitate reală. Întrebările apar firesc, ideile circulă. Uneori apare un moment magic. Un elev spune ceva neașteptat, altul continuă ideea, iar pentru toată ora respectivă, întreaga clasă pare să se conecteze și să gândească împreună. Acesta este visul unei clase rezonante. În videoul numărul 6
Veți vedea cum puteți construi efectiv acest vis, adică această viziune, împreună cu elevii voștri. După ce ați descoperit sclipirile de rezonanță deja existente și ați imaginat visul unei clase vii, urmează realizarea, materializarea acelui vis într-un set de experiențe concrete. Așadar, acest al treilea pas al metodei noastre se numește design, în română concepția. Ce veți face în acest pas? Împreună cu elevii veți prototipa și veți experimenta noi moduri de a relaționa în clasă. Prin realizarea unor experimente concrete, clasa voastră va înceta să mai fie doar un loc de predare. Va deveni un sol cultivat efectiv, cu grijă și empatie, împreună cu elevii voștri. În videoul 7 al formării noastre veți vedea cum puteți realiza acest design, adică această concepție de experiențe efective de rezonanță în clasa voastră. Ultimul pas al metodei noastre se numește destinul. După ce ați experimentat noi moduri rezonante de relaționare, urmează un lucru esențial, să le faceți să dureze. Împreună cu elevii veți instala mici ritualuri de rezonanță în viața clasei. Momente de ascultare, de reflexie, de dialog autentic. Aceste ritualuri devin ritmul viu al clasei, cel ce hrănește zi de zi relațiile dintre voi. În videoul numărul 8 al formării veți vedea cum pot fi cultivate și menținute aceste ritmuri ale unei clase rezonante. Până la sesiunea următoare avem pentru voi o mică temă de încălzire. Un exercițiu simplu, dar esențial și eficace pentru acordajul vostru interior. Vă rugăm să vă luați într-o seară 20 de minute de liniște. Nu corectați lucrări, nu planificați lecții, doar călătoriți înapoi în memoria voastră profesională. Căutați retrospectiv un moment de grație. Poate un moment de săptămâna trecută, poate unul de acum 10 ani, oricând ați simțit că elevii voștri sunt conectați și vibrează cu voi. Căutați acea clipă când ați avut piele de găină, adică o emoție intensă, când ochii elevilor voștri străluceau, când liniștea din clasă nu era una de disciplină, ci una de încântare, de fascinație. O clipă când ați simțit că se întâmplă ceva viu, ceva care nu-i scos din manual. Vă amintiți bine acel moment? Ce subiect discutați? Ce a spus atunci o elevă? Cum era lumina în clasă? După ce ați regăsit acea amintire, nu o lăsați să plece. Scrieți-o. Notați-o pe o foaie de hârtie în câteva rânduri, ca pe o poveste scurtă ce poate fi spusă în 2 minute. Și dați un titlu. Aduceți cu voi la sesiunea următoare aceste scurte povești de rezonanță. Ele nu sunt doar o temă, le vom folosi ca materiale didactice. Pornind de la aceste amintiri valoroase pentru voi, vom parcurge în mod sistematic prima etapă a metodei noastre, Discovery, descoperirea. Aveți încredere în poveștile voastre. Ele sunt primele acorduri ale noilor melodii pedagogice pe care le vom compune ulterior împreună. Pe curând!